Bun găsit, doamnelor, domnilor! Octavian Stălcioiu sunt astăzi la tribuna Polisportivă, vorbind despre o lucrare de excepție apărută în cadrul Universității Politehnica Timișoara, Olimpicii noștri, un album, dar este de fapt o carte bogat ilustrată, tipărită în condiții superbe la editura Politehnica, este chiar editura UPT-ului și o avem în platou pe doamna Mihaela Popescu, cea care a realizat acest minunat proiect. Este chiar o lucrare de referință pentru tot sportul românesc în condițiile în care în ziua de azi, ca de altfel în întreaga perioadă post-decembristă, că tot aniversăm 30 de ani de la Revoluție, lucrările cu tematică sportivă au avut parte de condiții extrem de vitrege din toate punctele de vedere, de la apariție până la distribuție, la difuzare. Doamna Popescu, bine ați venit în premieră aici în emisiune și vă mulțumesc în pofida reticenței, a tracului, eu știu, v-ați găsit totuși determinarea de a ne accepta invitația. Timpul fiind foarte scurt, iar personalitățile din această carte fiind destul de multe, din fericire ca număr, vom intra abrupt în subiect. Cum v-a venit această idee? Bună ziua, încă o dată, mulțumesc pentru invitație. Ideea acestei cărți a apărut în urmă cu 3 ani de zile cu ocazia Olimpiadei Jocurilor Olimpice de la Rio. Am făcut din prima o greșeală pentru că este o diferență între Jocuri Olimpice și Olimpiadă. Da. Olimpiada fiind perioada de pregătire între Jocurile Olimpice. Ciclul olimpic. Exact. Când ne-am gândit ce să facem cu această ocazie, având în vedere că aveam deja o colaborare cu Ambasada Braziliei la vremea respectivă, știind trecutul destul de bogat sportiv al Politehnicii, ne-am propus să vedem dacă există și sportivi de aici care să fi fost premiați sau să fi participat în primul rând și apoi să fi fost premiați la diferite ediții ale Jocurilor Olimpice. Și așa, din aproape în aproape, am început să-i căutăm, să-i găsim. Și într-un final am reușit să găsim 12 personalități care au și fost, de altfel, premiați de către Universitatea Politehnică, de domnul rector Viorel Aurel Șerban, acum 3 ani de zile. La vremea respectivă au fost în jur de 10, însă pe parcurs am mai găsit încă 2 am fost la acel eveniment organizat chiar la Biblioteca Centrală a Universității Politehnică, în sala polivalentă, un eveniment cu totul deosebit. Așa, v-am întrebat. La vremea respectivă am mai tipărit, de fapt, o mică broșură cu cei care au fost prezenți și acum a apărut acest volum, să-i spunem așa, în care am reușit să-i reunim pe toți 12. Da. Înțeleg că v-ați întâlnit din paginile cărții sau ați reușit măcar să obțineți declarații de la toți cei prezentați în carte. Da, cu cei mai mulți m-am întâlnit personal. Din păcate cu domnul Mihai Grigorovici și cu dânsul în principal nu am reușit decât să avem o conversație pe Skype, pentru că dânsul locuiește actualmente în Germania. Și domnul Vasile Coșariu, care locuiește actualmente în Canada. Da. Vreau să-i prezentăm pe toți acești eroi ai sportului politehnist și începem în ordinea, este cred că ordinea alfabetică, da? În ordinea din volum. Tudor Bompa, cel pe care acum o lună jumate, eu știu, 2 luni l-am avut chiar în acest platou și mă mândresc cu asta. A fost evenimentul organizat de UPT în colaborare cu Sorin Sărândan, profesorul de la Catedra de Educație Fizică, Departamentul de Educație Fizică și Sport. 2 vorbe, vă rog, despre domnul Bompa. Da, sunt foarte fericită că l-am întâlnit, dânsul fiind antrenor de atletism, eu însă practicând atletismul câțiva ani de zile. Am aflat... Ați practicat unde? Am practicat la școală, după care
mă rog, s-a transformat așa într-un hobby, nu am făcut în altă performanță. De aceea m-am și bucurat să întâlnesc un antrenor de mare performanță, cum a fost și este în continuare dânsul, chiar dacă actualmente este mai degrabă, cred, consilier decât antrenor. Dânsul este cunoscut în principal pentru rezultatele deosebite pe care le-a avut în 1964 la Olimpiada de la Tokyo, când a antrenat-o pe faimoasa Mihaela Peneș la aruncarea cu sulița. Campioană olimpică. Campioană atunci. Olimpică, da, a obținut medalia de aur, după care dânsul a plecat în Canada, unde a antrenat lotul olimpic al echipei Canadei și știm rezultatele pe care le-a avut cu faimosul atlet Ben Johnson, care a fost de fapt de asemenea implicat aici în platou. Timișoara, da. Și sunt foarte fericită că Universitatea Politehnică i-a recunoscut meritele și i-a și acordat titlul de doctor honoris causa, mă scuzați, acestui important sportiv. Da, să spunem că domnul Bompa în 64 era angajat chiar la Institutul Politehnic din Timișoara, cum se numea Universitatea Politehnică, era asistent universitar. Trecem mai departe pentru și că chiar a antrenat echipa de fotbal. A pregătit, da, a politehnicii din punct de vedere preparator fizic al echipei fizic de fotbal Știința Timișoara, Polia noastră. Trecem la Alexandru Buligan, handbalistul. Cred că toată lumea îl cunoaște, da, nu portar, ar fi. Legendarul portar al Politehnicii la handbal. Actualmente antrenor în Spania. De foarte mult timp stabilit în Spania. A fost cu Naționala României bronz la Olimpiada, eu zic Olimpiada, e mai scurt, de la Los Angeles din 84. Ca să fie corect, aș insista pentru Jocurile Olimpice. Doamna, da, Moț, care ține foarte, da, mult la acest aspect. E încetățenit asta. Da, cu, da, da, da. Trecem mai departe, pentru că eu tare mult sper pe domnul Buligan să-l aduc în, să reușesc să-l aducem aici într-o emisiune. Marian Cosmescu, pentatlon modern. Da, dânsul cred că cel puțin, cum să zic, marea comunitate care este Politehnica îl cunoaște ca fiind un antrenor de pentatlon și de atletism aici la club până acum câțiva ani, pentru că dânsul s-a pensionat nu de mult. A participat la Jocurile Olimpice de la München din 1972, când s-a clasat pe un loc 38 la vremea respectivă. Cea mai mare performanță, din câte mi-a povestit dânsul, a fost că i-a bătut pe bulgari. Pentru că la vremea respectivă era un cel mai important competitor din fostul bloc comunist. Și asta pentru dânsul a fost o mare performanță, având în vedere că la vremea respectivă condițiile de antrenament nu erau cele mai bune. Nici nu era foarte sigur că o să meargă la Jocurile Olimpice de atunci. Iar cum participarea a fost în ultimul moment și pregătirea fizică a fost tot pentru Jocurile Olimpice, a fost tot de ultim moment și, din păcate, unele probleme de sănătate nu i-au permis să aibă performanțe mai bune, dar totuși faptul că a participat la aceste Jocuri Olimpice, cred că pentru dânsul personal, dar pentru țara noastră în principal, a fost extraordinar. Da, salutăm reînființarea secției de pentatlon modern în această toamnă la CSU Politehnica. Așa este. Acest club polisportiv revenit în subordinea Universității Politehnica după foarte mulți ani. Pe directorul CSU Politehnica, domnul Adrian Tal, îl vom avea în acest platou în emisiunea viitoare. Să spunem că domnul Cosmescu este din București, de loc. De origine, da. Să spunem că activa la echipe din la cluburi din capitală în momentul participării la Jocurile Olimpice din 72, a activat la Steaua și la Olimpia. Din 85 a trecut la CS Politehnica. Și să mai spunem că fiul domniei sale, Emil Cosmescu, este un bine cunoscut profesor de educație fizică la Școala Generală numărul 7 Sfânta Maria, fiind specializat pe handbal și are acolo echipe în cadrul școlii legitimate la Federația Română de Handbal și obține rezultate deosebite. Dacă tot am spus de unde sunt aceste personalități, Tudor Bompa este din Năsăud, evident, județul Bistrița-Năsăud, iar Sandu Buligan din Drobeta, Turnul Severin.
mergem mai departe și ajungem la Mihai Coste, voleibalist, deloc din București. Da. A fost una din întâlnirile frumoase cu domnul Mihai Coste, care mi-a povestit nu numai despre performanțele dânsului și aș vrea să sportive ale dânsului, ci și despre faptul că după ce a terminat cu performanța sportivă, dânsul chiar a continuat să lucreze ca inginer. În timp ce se pregătea pentru Jocuri Olimpice, pentru campionate mondiale, pentru campionate europene sau pentru alte competiții importante, dânsul mergea și la școală, la universitate, urma cursurile Facultății de Mecanică, dacă nu mă înșel, de la Politehnica, și a fost foarte serios, nu numai în ceea ce privește sportul, ci și cursurile de la facultate. Și pentru că la vremea aceea trebuia să te gândești foarte serios la ce vei face, practic, după ce vei termina cariera sportivă, dânsul și-a luat și școala în serios și a continuat să-și practice meseria de inginer după ce a terminat cursurile la electromotor, după care chiar a lucrat la o firmă germană, la o companie privată germană ca inginer. Da. Ceea ce ne permite să afirmăm astăzi că se poate face, iată, performanță nu numai în sport, ci și în educație. Da. Exact. Și prin aceasta aș vrea să mai adaug, imaginea Politehnicii de atunci seamănă foarte mult cu și continuă să semene și astăzi cu universitățile occidentale, în special cele americane, unde cele două activități sunt la fel de complementare și la fel de importante. Sigur. Da, să spunem că au obținut locul 4 la Jocurile Olimpice. Deși din 64, au fost favoriți atunci, la Tokyo, au fost favoriți la medalia de aur. Da, înțeles că au fost favoriți la medalia de aur. Era sportiv, era jucător în Naționala de Volei și era legitimat la, se numea încă Știința Timișoara, exact, clubul. Vasile Coșariu, gimnastică, născut într-un sat din comuna Coștei, județul Timiș, un sat de care eu, sincer, n-am auzit, Salha se cheamă, deși am umblat peste tot în județul ăsta, de satul Salha, aud prima dată acum. Vă rog. Da, dânsul a fost descoperit de faimoșii antrenori de gimnastică de la Lugoj, Titus și Tatiana Isar, după care s-a transferat la Timișoara, însă trebuie să spunem că performanțele sportive le-a avut odată ce s-a mutat la Clubul Dinamo din București. Din București. A câștigat, a fost vicecampion național la calc cu mânere, a participat la campionatele mondiale, văd, în 70, da, la Ljubljana. Da, a fost la campionatele mondiale, a fost și la Jocurile Olimpice. În 72, la München. Exact. Când echipa României la masculin, evident, clasată pe locul 7. Exact. Dânsul și-a continuat cariera ca antrenor o vreme la Clubul Dinamo, după care a emigrat în Canada, unde continuă să lucreze, iată, la 82, cred, de ani, continuă să lucreze ca antrenor la un club de gimnastică din Canada. Îmi pare rău că nu l-am întâlnit personal, dar a fost o deosebită plăcere să discut cu dânsul și sper ca într-o bună zi să-l avem aici la Universitatea Politehnică. Vă rog tare mult, când vin astfel de personalități, să-mi dați de știre. Negreșit să-i aduc în acest platou, cum s-a întâmplat cu Ben Johnson și cu Tudor Bompa. Remarcați că sunt prezente în acest volum persoane care au reprezentat România la Jocurile Olimpice, chiar dacă în acel moment nu activau ca jucători sau antrenori la Politehnica Timișoara, activaseră anterior sau ulterior sau în acel moment, cum de exemplu este Alexandru Felker, celebrul handbalist la care ne referim acum, pe care l-am avut în emisiune, mă mândresc cu asta, trăiește în Germania. Și despre care știm că a obținut cu Naționala României medalia de argint la Jocurile Olimpice de la Moscova și de la Los Angeles în 84. Bronzul, pardon. Da. Domnul Felker, din fericire,
vine destul de des în România și în Timișoara. Mihai Grigorovici Volei. Da, am uitat să vă spun, mă uitați la, la domnul Felker, născut la Orșova. Da, deci Mihai Grigorovici, născut, atenție, la Cernăuți, pe vremea când Bucovina întreagă făcea parte din România Mare, în 1937. Da, dânsul este, a fost coleg de echipă cu domnul Mihai Coste, sunt prieteni foarte buni, actualmente trăiește în, în Germania, cum am mai spus, și împreună au obținut locul 4 la Jocurile Olimpice de la Tokyo din 64. Pe când era legitimat la Rapid București. Exact. Cu care, atenția, a câștigat de 3 ori Cupa Campionilor Europeni, Liga Campionilor, cum zicem noi azi, în 61, 63, 65. Da, a fost un sportiv de excepție. Dânsul a și continuat altfel după ce a plecat din România să joace la o echipă germană. Și din amintirile dânsului, mi-a spus că a avut o experiență extraordinară aici la Timișoara și chiar este recunoscător Politehnicii, pentru că clubul a fost cel care l-a descoperit și a putut să facă această carieră extraordinară. La Timișoara, mă rog, mai departe la Rapid și apoi la Naționala României de Volei. Emil Alexandru Grozescu, atletism, născut la Timișoara, antrenor de atletism. Da, este unul dintre cei mai titrați antrenori de atletism de la noi, care a și antrenat de altfel lotul național olimpic. M-aș bucura dacă într-o zi l-ați avea invitat aici, pentru că dânsul a și activat foarte mult la acest club. Da, să spunem că a fost antrenorul naționalei României de atletism, mă rog, exact. Unul dintre antrenorii României la Olimpiada din 1980 de la Moscova, unde CSE Politehnica, așa cum se numea pe atunci clubul polisportiv, a avut chiar un reprezentant legitimat atunci la poli, Vasile Bichea, exact. La 3000 de, proba de 3000 de metri obstacole. De ce Vasile Bichea nu este prezent în această carte? Este o întrebare foarte bună la care o să reflectez și sper că într-o ediție viitoare va apărea. De altfel, mai sunt și alți sportivi pe care i-am identificat ulterior. Din păcate, mulți dintre ei au emigrat cu familiile lor, în principal în Germania, și a fost aproape imposibil să dăm deocamdată de cine? Ei, pentru cine? Dați-ne nume. Pentru că au decedat, din păcate. Da. O să anunț, bineînțeles, la momentul respectiv, când îi vom adăuga și pe dânsii ulterior. Nu pentru ne spuneți câteva nume. Deocamdată, nu? Bun. Păstrez... Domnul Grozescu a fost foarte mulți ani profesor în cadrul Departamentului de Educație Fizică și Sport Așa de la este. Universitatea Politehnică. Da, dânsul a și parcurs toate gradele didactice, e foarte mândru de asta, de la asistent universitar la conferențiar doctor și poate cei care vor ajunge să citească acest volum vor descoperi cât de important este să faci sport pe lângă alte activități de la universitate. Roland Guneș, handbal evident, cred că nu mai are nevoie de nicio prezentare, este născut în comuna Daia, județul Mureș, cu Naționala României, campion mondial în 77-74 la Jocurile Olimpice la München, bronz, vicecampion olimpic la Montreal în 74, jucător de mare referință la Poli Timișoara. Două vorbe și despre domnia Da, despre, oricum, ați prezentat foarte bine cartea de vizită a dânsului. Aș vrea doar să subliniez că și dânsul este unul din inginerii de succes care a continuat să lucreze în Germania. Dânsul a fost și antrenor la echipa de handbal masculin. Sper să-l avem într-o emisiune în viitor. Camelia Macoviciuc, canotaj. Aici este absolut copleșitor aurul cucerit de doamna Macoviciuc în 96 la Atlanta. Da. Împreună cu Constanța Burcică. În proba de două vâzle, categoria ușoară. Da, așa este. Și era legitimată, foarte important, chiar atunci era legitimată la CSE Politehnica, actualul club CSU
Politehnica. Am mai participat și la Jocurile Olimpice din 2004, unde s-a calificat pe locul 5, da, de la Atena. Dar atunci deja activa la Dinamo. Așa este, da. Așa este. Dânsa și venit la Politehnica și de altfel și locuiește aici și de fiecare dată răspunde pozitiv tuturor. Locuiește în Timișoara, da? Da, locuiește. Da. Acum locuiește la București, mă rog, da, are domiciliu și aici la Timișoara, este legitimată la clubul Dinamo și răspunde pozitiv de fiecare dată când este invitată de club pentru acțiunile care se desfășoară. Da, este aici. Născută la Hudești, județul Botoșani, de altfel din nordul României, din județele Suceava-Botoșani. Sunt foarte multe canotoare de legendă în frunte cu Elisabeta Lipă, de loc din Siret, județul Botoșani. Doina Moț Volei, o doamnă a voleiului românesc, o doamnă de înaltă ținută. Așa este. Dânsa a obținut, adică împreună cu Naționala României, la Tokyo 64, locul 4. La fel ca echipa masculină, ambele echipe de volei ale României, masculin-feminin, atunci au obținut locul 4. Interesant, la un pas de medalii. Așa ambele. Este. Doamna Moț activa deja la Rapid, în 64, Rapid București. Da. Și dânsa a continuat de altfel să lucreze, să fie profesoară de sport și antrenoare. A scris numeroase cadru cărți. Universitar la exact. Institutul Politehnic. A și avut un program interesant pentru studente de la Politehnica. Într-adevăr a obținut performanțe, iată, ca și membru ca sportivă. Al Comitetului Olimpic Academiei Român Academiei Olimpice, da. Șefa filialei olimpice de aici, din Timișoara. Da. Cu numeroase proiecte pentru dezvoltarea sportului de masă în Timișoara. În principal. Gheorghe Popa, din păcate stins din viață în 2018, un om pe care l-am cunoscut tare bine, născut la Popești, județul Argeș, a activat decenii la rând în cadrul Departamentului de Educație Fizică și Sport din Universitatea Politehnică, gimnastică. Da, gimnastică. Dânsul, de altfel, a și fost antrenor de gimnastic, are numeroase medalii, în special la campionatele naționale de maestri de la gimnastică. De fapt, dânsul a descoperit pe Vasile Coșariu, da, și l-a îndreptat către acest sport. De fapt, Coșariu, așa cum am spus, venind de la Lugoș, ulterior la Timișoara. Din păcate, Politehnica nu mai are un club de gimnastică. O secție de gimnastică. Da, poate va avea într-o bună zi, cine știe. Are deja o tradiție, așa că... Cu Adrian Tal, director, se poate orice la club. A avut sportiv legitimat la Jocurile Olimpice din 72 la München, pe când era antrenor Gheorghe Popa, a scris foarte, foarte multe cărți cu tematică sportivă, inclusiv multe despre echipa de fotbal Politehnica Timișoara. L-am cunoscut tare, tare bine și Dumnezeu să-l odihnească. V-am rămas dator cu locul de naștere al doamnei Doina Moț Codlea, județul Brașov, acolo unde erau cele mai frumoase flori din România, până să se distrugă totul în țara asta. Suntem la final. Vă rog să ne mai spuneți câteva vorbe de încheiere, acum, în preajma Crăciunului. Da, aș vrea să îi mulțumesc în principal domnului rector, profesor doctor inginer Viorel Aurel Șerban, pentru că a susținut foarte mult acest proiect. Și aș vrea să mulțumesc în primul rând colegilor mei care au lucrat la grafica acestei cărți. Așa cum a spus, este deosebită și asta în principal se datorează lor, în principal Coraliei Bodea și lui Alin Cârstea. Și nu în ultimul rând aș vrea să le mulțumesc sportivilor pentru tot ce am învățat de la ei, pentru căldura umană. Sunt niște persoane extraordinare și sper să-i aveți invitați aici. Iar celor care ne urmăresc, sper să ajungă să citească această carte și să le urez sărbători fericite. Mulțumesc tare mult, doamna Mihaela Popescu. Este responsabil departament marketing la Biblioteca Universității Politehnica. A făcut ce noi, ziariștii sportivi, din păcate, nu prea mai suntem în stare să facem. Sărbători fericite!